Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă ediție a podcastului cu Iulia Blondea. Așa cum v-am obișnuit, vin în fiecare săptămână aici în fața dumneavoastră și discutăm despre oameni, discutăm despre lucrurile pe care dumneavoastră vreți să le cunoașteți, dar și despre lucrurile care vă interesează, pentru că sunt multe lucruri de vorbit despre acest județ, despre județul nostru, județul Gorj, care riscă să devină un județ uitat. Și asta pentru că știm foarte bine, suntem printre județele monoindustriale, ne bazăm foarte mult pe complexul energetic Oltenia, un obiectiv extrem de vital pentru județul nostru și vedem ce se întâmplă acolo. Se vorbește și, de fapt, se va și întâmpla, nu doar se vorbește despre închiderea acestui colos energetic, care nu este important doar pentru județul Gorj, ci și pentru strategia energetică națională, care poate fi pusă în pericol în cazul în care România va renunța, iată, treptat la energia pe bază de cărbune. Vom discuta în această seară de ce renunțăm la energia pe bază de cărbune, în contextul în care vedem că alte țări fac lucruri pentru a extinde producerea energiei pe bază de cărbune. Veți vedea ce se întâmplă în Germania, acolo unde, doamnelor, domnilor, statul german vrea să extindă producția acestei energii pe bază de cărbune și chiar au fost proteste violente. Oamenii s-au împotrivit, însă statul german a recurs la măsuri dure pentru a-i face pe oameni să plece din localitățile unde minele pe cărbune, carierele de fapt de cărbune, să fie extinse și această producție să continue. Totul în timp ce ați văzut la noi în țară ONG-urile finanțate chiar de statul german vin și vor să pune cruce mineritului. Sunt oameni care s-au zbătut pentru ca aceste lucruri să nu se întâmple, timp în care alții care poate ar avea putere de decizie nu au făcut-o sau nu au făcut-o suficient, poate nu chiar deloc sau poate doar la nivel declarativ. Vom discuta despre acest subiect, vom discuta și despre politică, pentru că știm foarte bine, urmează un an extrem de important, un an 2024, în care vor fi 4 runde de alegeri extrem de importante pentru viitorii 4, respectiv 5 ani ai României. Ce calcule se fac, ce planuri, ce strategii, ce negocieri, le vom dezbate pe toate în această seară. Vom vorbi și despre ce se întâmplă la nivel local, la nivel județean. Vom discuta despre toate aceste subiecte în această ediție. Despre toate aceste lucruri vom discuta cu invitatul meu. Este vorba despre Nicolae Ivăniș, care este coordonator al ADN Gorj, un om care s-a implicat activ în mai multe probleme, chiar în rezolvarea lor și la un moment dat a devenit cunoscut la nivel național în momentul în care a ținut piept unui ONG, mai exact Bankwatch, un ONG care știm foarte bine a încercat să blocheze anumite lucruri care țin de această parte de energie. Vom discuta despre toate aceste lucruri imediat aici, în această ediție. Așadar, îi spunem bun venit domnului Nicolae Ivăniș. Bine ați venit! Bine v-am găsit și bună seara! Aș vrea să începem, domnule Ivăniș, sau să ne tutuim, parcă discutam înainte că suntem așa și prieteni în afara acestui podcast și de ce să ne prefacem, pentru că aici corect, totul este pe față. Aș vrea să începem, eu știu, cu dumneavoastră, pe persoană fizică, să zic așa, și să vă întreb când a fost momentul în care v-ați hotărât să vă implicați activ atât pe partea aceasta de ONG-uri, în rezolvarea unor cazuri, pentru că ne amintim și de cazul Sorina, ne amintim de acea confruntare a dumneavoastră cu cei de la Bankwatch. Când v-ați decis că trebuie să vă implicați activ atât în toate aceste lucruri cât și în politică? Da, nu m-am decis, să știi, și poate surprinde. Totul a intervenit inerțic. Eu, efectiv, să zic așa, am luat atitudine atunci când am considerat că sunt niște nedreptăți sau, mai mult decât atât, când au apărut astfel de cazuri, zic eu, cu adevărat alarmante pentru România, și vedeam o lipsă de reacție acută. Efectiv m-am trezit prins de val și aici am aterizat, unde ne vedem și acum până la urmă, fiindcă eu sunt un tip care, da, sunt puțin perseverent, îmi place să și
studiez când mă apuc de un lucru și îl duc la produs finit sau cel puțin mă străduiesc să-l duc la produs finit sau cel puțin să-l pun pe masa celor care să facă o decizie și ulterior dumnealor să finalizeze. Trist că, din păcate, le pui mingea prin ea porții și vezi că trag peste poartă. Asta e o comparație mai plastică care mi-aparține. Asta am pățit și eu în repetate rânduri, să știți. Nu vreau să vezi cu păcat și aici e oarecum partea aia tristă, știți, care te dezarmează. Am trecut peste astfel de hopuri și am rămas în continuare pe poziții. Bag seamă că încet au fost obligați până la urmă să cupleze mult mai mult și să încerce să găsească o soluție, dacă tot discutam despre acele ONG-uri ticăloase, cum le spun eu, care au făcut foarte mult rău și spuneai, hai să nu mai zic spuneați, că au vrut să blocheze, nu au reușit. Au reușit ani de zile. Ani de zile să ne țină trași pe dreapta, ani de zile cu obiective în paragină, ani de zile să șubrezească sistemul energetic al României. Vezi, cum spuneai și tu, alte țări știu să securizeze independența energetică, să nu devină dependenți de nimeni, să extindă chiar, uite, fronturi de lucru, cazul Germaniei, să exproprieze o comună întreagă, ceea ce la noi, din păcate, nu se întâmplă. Și chiar s-a recurs acolo la violențe împotriva celor care se împotriveau. Localnicii au avut o reacție. Înțeleg și partea asta lucrurilor, fiecare până la urmă locul de baștină caută să și-l păstreze, dar interesul național primează. Bine, și atunci dacă statul ești serios, dar să fie serios, repet, nu să facă exproprieri cum s-a făcut pe la noi, așa, de ochi frumoși și au luat bani pe un grajd că trebuia să ia pe o vilă, zic eu că ar înțelege oamenii. Fă o ofertă nerefuzat, dă-le niște condiții optime și în cazul ăla crede-mă că ar înțelege oamenii. Sunt la o parte probabil 2-3 răutăcioși care visează că sunt politicieni sau mai știu eu cine instigă și de ei profită și aceste ONG-uri, să știi. Asta am pățit și pe la Roșia Montana, asta am pățit și pe aici, pe la noi, prin județ. Asta am pățit și pe defileu și peste tot. Adică exploatarea unor inși care, în primul rând, ori sunt interesați direct, ori chiar nu au habar despre ce vorbesc. Înainte să intrăm mai amănunțit în aceste subiecte, spune-mi dacă, eu știu, au fost piedici, a fost greu, pentru că vorbim despre un om, despre tine, care ești destul de vocal și spui lucrurilor pe nume, ceea ce știm foarte bine că deranjează de foarte multe ori și știm și noi cum este că de foarte multe ori se încearcă să ți se pună așa, eu știu, banda peste gură să nu mai poți vorbi, să zic așa. Cât de greu ți-a fost să suporți și dacă au fost astfel de presiuni, eu știu, să nu mai fii atât de vocal și să nu mai spui lucrurile atât de tranșant sau să nu le mai scoți la suprafață, să cosmetizezi puțin adevărul, cum știm că se practică. Cred că cea mai periculoasă practică este atunci când încearcă să te izoleze mai degrabă, știi? La un moment dat, eu știu, factorul de decizie, politicul de fapt, cu ăștia de vechi și obiceiul lor de a face front comun atunci când este cazul, unde nu mai este rivalitate la ei, caută să izoleze genul de oameni care sunt incontrolabili, spun ei, știi? Incontrolabili. Eu chiar nu i-am înțeles cu termenul, să știi, și e folosit foarte des, am observat asta. Am avut, și ceva mesaje voalate, chiar destul de ambigue, care transmiteau până la urmă și amenințări. Nici asta nu m-a interesat. Sunt un tip chiar care n-am stres de genul. Știu că n-au cu ce și cu atare îmi văd ale mele. Dar, cum să spun, chiar am căutat tot timpul să îi încurajez atunci când am văzut că preia un astfel de subiect și încearcă să facă ceva. Nu sunt răutăcios, niciodată n-am încercat să mă urc pe nerealizările unuia sau altuia, fiindcă asta este cel mai ușor, să critici, să arăți cu degetul. Bun, dă-i o soluție. E da soluția și nu o punem în practică, atunci da, ești îndreptățit să urci pe el, dar altfel nu. Eu tot timpul am fost genul care chiar i-am încurajat, indiferent de la ce partid au fost. Pentru că mine nu mă interesează, de fapt, să chiar nu am miză și poate lumea se uită și nu crede. Da, nu am miză, eu personal. Am făcut o chestie care m-am, să zic așa, e un fel de virus, numai Matei Claudiu spune treaba asta, el zice că m-a virusat pe mine și posibil să aibă dreptate. Te trezești angrenat și nu poți să mai dai înapoi. Asta ține de firea omului și poate trăirea mea o are fiecare român. Că nu a avut oportunitatea să se manifeste sau nu și-a permis luxul să susțină financiar un proiect, să poată să demareze astfel de acțiuni care generează și costuri, trebuie să spunem și asta. Corect, nu mai zic de timp și de expunere și de alte lucruri, fiindcă, cum spuneai și tu, deranjezi la un nivel, nici nu-ți dai seama. Deci nu-ți dai seama cam cât eu știu,
urâte sunt aceste lucruri pe care ei le-au făcut și cât de deranjați sunt când acolo, în proiectul lor, milioanelor de euro investite, că aceste ONG-uri au finanțări de milioane de euro, urmăriți ce s-a întâmplat în Ungaria, că i-au dovedit. Urmăriți în SUA, câți bani au băgat în campanii. Deci ei sunt creați un adevărat aparat de propagandă și cu consultanți în spate, cu case de avocatură, cu tot ce le trebuie. Noi eram, uite cum suntem noi doi, pix foaie și caută pe net, du-te pe acolo, mai scrie în engleză, mai știi, până când reușești să închizi un puzzle. Cap. Exact. După care, bineînțeles, vin momentele când trebuie să ieși la bătaie cu ei. Altfel nu reușești, să știi, doar scriptii nu trebuie să ieși la bătaie, chiar să-i surprinzi, să-i dezarmezi. Ei trag într-adevăr cu tunul, tu tragi cu ce ai, cu praștea, dar nu contează. Țintești bine, lovești și atunci lumea încet vede. Chiar azi urmăream una din aceste ONG-uri, că nu vorbim doar de Bankwatch, dacă mă și chiar de Click-ul, avea o postare din nou și se plângeau ei despre păduri, despre poveștile ale lor, știi, eterne. Peste jumătate din comentarii, din oameni, deja îi criticau pe remarcile și pe ceea ce noi am descoperit de-a lungul timpului și le-am pus pe masă. Deci lumea gata. Ia că am prins. Exact, s-a trezit. Ăsta este un lucru bun pentru noi, dar să nu vă gândiți că investițiile care au stat în spatele lor și aparatul ăla de propagandă întreg și banii aia mulți, aia sunt pericolul. Nu ei, sunt doar, în sine. Practic, aici nu vorbim despre, eu știu, activiști de mediu care nu există sunt... Astea-s povești. Mai sunt care merg din crez, pentru că ei sunt năuci și ei nu înțeleg să vadă substratul. Eu niciodată nu am mai învățat asta, tuturor românilor zic asta. Vă nu vă uitați la mine, la ce spun eu. Urmăriți în spatele meu, e un interes, e o miză. Trebuie să fii foarte atent, asta este arta de a simți presa din ziua de azi, pentru că, din păcate, presa din ziua de azi este propagandă. Și când spun asta, spun în procentul 90%. E trist ce spun, dar asta este. Se manipulează pe toate fronturile, se trage în toate direcțiile și dacă nu ești atent și nu filtrezi bine informația, crede-mă că piși victimă. Și ai picat victimă, ești terminat, pentru că dezbinarea a fost arma numărul 1 cu care ăștia au funcționat în ultimii 32 de ani. Ne-au dezbinat atât de bine, fiecare ni s-a părut că știm, dar nu știam că nu știm și uite așa au reușit să ne controleze, crede-mă că ei au format un tot. Adineauri spuneam că în momente de criză, politicul formează un tot și noi rămânem singuri, ai nimănui, dar cum? Dezbinați. Și în momentul ăsta, în felul ăsta ne exploatează, crede-mă, frustrările fiecăruia. Și cred că, eu știu, cumva pandemia a fost punctul culminant când au reușit complet să facă acest lucru, pentru că îmi aminteam chiar zilele trecute de acele declarații care veneau de la cel mai înalt nivel și ne spunea domnul Vela, pe atunci ministru, că, domnule, dacă vedeți un om pe stradă fără mască, sunați la 112, denunțați-l. Adică cumva ni se implementa o ură față de semenul nostru care nu se alinia și unor asta și sădirea panicii în populație, pentru că știi cum, ești panicat, ești sărăcit, ești îndobitocit pe românește. E foarte ușor, știi, să atingi pașii ăștia. Ceea ce s-a întâmplat, în schimb, în pandemie, mi-aș dori și cred că aici se va ajunge, va avea efect de bumerang. Și vedem cu toții cazurile care ne sunt prezentate acum, cu efecte adverse, cu toate cele, și mi-aduc aminte, cei mai agresivi, ticăloși, care nu mai terminau cu propaganda asta. Vrei la bunici la țară? Vaccinează-te. Vrei să te duci cu verișorii tăi în concediu? Vaccinează-te. Vrei să bei o cafea, uman vorbind? Vaccinează-te. Păi atunci, băi nemernicilor, când ați făcut treaba asta, mă scuzați de expresie, voi v-ați gândit ce bază aveți? Ce suport? Ce cunoștințe? Eu sunt mecanic auto. Eu mi-am permis să intervin în pandemie, da, nu că sunt antivaccinist. Am fost 100% că este doar o propagandă și un virus creat pentru a sădi panică în populație, chiar dacă a făcut și victime, că nu puteau să-l facă altfel. Trebuia să fie victime. Fără îndoială a existat. Fără discuție. Acum că numărul probabil celor afectați, ferească Dumnezeu Sfântul, în 10 ani va depăși de 5 ori pandemia, nu mai știm nici noi și nu vreau să mă antepronunț, că nu trebuie să panicăm lumea nici în sensul ăsta alt, că sunt oameni care s-au vaccinat săraci de frică, sincer. Sau mai grav, prin conjunctură, fiind constrânși, pentru că nu te mai lăsa să mai muncești. Și trebuia să o faci. Vă dați seama unde am ajuns noi, umanitatea asta, când se presupune că știința a atins cote din cele mai înalte? Da, uite, aici s-a ajuns. Aici este problema pe care noi am trăit-o. Să știi, am trăit-o cu toții, mai mult sau mai puțin, de mai mare sau mai mică, fiecare dintre noi am trăit-o. Da, eu am avut și COVID-ul ăla, cum îi spuneau ei la vremea respectivă, am trecut peste el, alții săraci au avut ghinion, uite, s-au curățat. Nu mai știm dacă tratamentul era bun sau nu era bun, pentru că în momentul în care scoți pe piață așa ceva, e normal ca până la urmă și tratamentul să fie, pun ghilimelele, cel care te și culcă, adică te trântește. Pentru că nu, refuz să cred că tocmai ce spuneam, știința a atins cele mai înalte culmi și tu acum te împiedici de un virus. Hai să fim serioși. Și mai început să-și cu variul maimuței după aia. Deci dacă nu se revolta
lumea, crede-mă că erau capabili, și aici discutăm de o castă, fiindcă este o castă la nivel mondial care conduce. Nu trecem în partea cealaltă cu conspirații, cu toate că sunt cât se poate de reale mare parte din ele. Dar o castă a ajuns să conducă lumea, cum indirect folosind tot felul de trepăduși, de neaveniți, că dacă urmărești cei mai mari sociopați, eu le spun, crede-mă, care susțin fanatism, anumite lucruri, ei săraci de ei nu știu de capul lor. Cu toate acestea sunt niște propagandiști de prima mână, după care vin cei finanțați, plătiți să facă astfel de lucruri. Și atunci, când la cel mai înalt nivel te înțeapă, spuneai de Velea, pe mi-aduc de Gheorghiță la Rujatul sau ce era, tu înțelegi? Mi-aduc aminte de Iohannis, poftim. Vaccinați-vă. Păi nu, bă, că tu nu știi nimic, ești profesor. Bine, și ce să mai înțeleagă lumea? Pentru că dacă ne amintim, au început de la mesaje că nu vă fie teamă, este o simplă răceală, până la mesaje foarte dure în care li se transmiteau oamenilor că, eu știu, veți tot muri. Manipularea a fost și asta. Deci trecerea de la o stare la alta, știi? Adică venirea lui Iohannis atunci în primele zile, când spunea stai liniștit, doare o gripă și câtare, și după aia brusc, văzând cum se curăță alții prin alte părți, să fim cei care singuri ne autosisizăm și spunem, bă, ăsta e nebun, moare lumea. Hai să repede cu zacusca în vene toți să ne vaccinăm. Deci asta a fost o politică gândită la nivel mondial foarte bine. În unele țări a prins mai mult sau mai puțin, dar a prins cam peste tot. Degeaba încearcă unii și alții acum să spună că, eu știu, au fost mai... Da, nu i-au interesat țările care nu aveau miză. Dacă urmăriți foarte atent, se vede pe timpul pandemiei care au fost țintă și care, de fapt, chiar nu interesau despre câți mor pe acolo, dacă mor și până nu mureau ea. Aveau nici pe Doamne iartă-mă. Știi? Ei, atunci, ce să spun? Da, o perioadă în care au reușit să ne căpieze mai mult decât eram necăpiați. Știi cum zic? Că de la prea multă informație înmagazinată, la un moment dat nu mai merg filtrele și te neci ca mașina. Și nu mai știi să procesezi care ce au făcut cu pandemia aia, să știi că au reușit să ne pună pe butuci la propriu. Aia n-a creat victime, cred, din punct de vedere al COVID-ului, că a creat psihic, ne-a paradit. O grămadă dintre noi, să știi. Trist, într-adevăr, așa s-au întâmplat lucrurile, sunt multe lucruri, eu știu, poate unele dintre ele vor fi scoase la iveală, pentru că am văzut și în acest caz au fost deschise. Poate instituțiile abilitate care par să ancheteze anumite... Cine le conduce? Conducătorii niciodată. Acestei nu ai țări. Cum. Presă, câți? Cei 10% care au rămas vii și n-au plasture pe gură și vorbesc? Ceilalți, dacă ar tăcea din gură, ar fi ideal. Problema este alta. Aia care sunt finanțați și au putere de penetrare în public, sunt și ei la rândul lor șantajabili, agățați, finanțați și au, ca și politică editorială, fix ce discutam din aur. Deci n-ai cum. Deci în momentul de față mi-e scârbă să mă uit la televizor, crede-mă, stau pe 2 canale naționale toate și local pe 2-3 și atât. Nu am ce să caut. Pentru că sunt convins că dacă stai, care judeci sănătos, știi, și ai oarece informație, te ia scârba. Ăsta e termenul. Te ia scârba. Și atunci te întreb, câți pică caplevuștile în plasele astora? Foarte mulți. Nu pic eu, nu pici tu, nu pică ăla, nu pică ăla, nu pică ăla. Dar, din păcate, foarte mulți cad victimă acestor propagandiști. Partide create de prubetă, pregătite din timp ca să atace peste 4-5 ani de zile. Deci eu când am învățat-o pe asta, i-am priceput imediat, se vede totul. Deci lucrurile nu se întâmplă. Niciodată, nu e nimic întâmplător, să înțelegeți. Pe cale naturală, în România, să reușești, trebuie să faci muncă de dorobanți, că am eu vorba mea, dăm înainte ca dorobanții. Doar așa. Deci om cu om, bob cu bob. Doar așa și pe muncă de chinez, crede-mă, deci muncă. Eu pot să spun personal și întreaga echipă de aici, că am muncit precum Sisif, crede-mă. Deci am muncit, nu ne-am jucat. Și îmi dau seama cât de ușor au crescut fesi frumoși. Păi cum au crescut ăștia? Le-a dat statul viteză, le-a dat sistemul viteză. Pentru asta au fost concepuți. Nu ai voie să apari cu o formațiune care cu adevărat este incontrolabilă, că ai o problemă. Ce faci cu ei? E greu, să știți, dar nu imposibil. Eu le-am cam prins niște poteji, niște scurtături și cred că cam știu ce am de făcut. Am eșuat în 2020 pe lipsa de experiență. Chiar acum a sunat poliția, mă surprinde, după 3 ani de zile, să îi cheme la audieri pe cei de la ADN, de la Național, de unde făcusem plângerea, cu acele voturi furate la o singură secție. Pleacă după 73 din secție, ajung 2 la Biroul Electoral Județean. Unde s-au pierdut? Nu unde s-au pierdut, unde s-au furat și s-au făcut falsurile pe documente, că despre asta e vorba acolo. De ce cercetăm după atâția ani? Nu știu, astea sunt niște situații, în opinia mea, discutând de siguranță națională. Când spui de fraudă la vot, este siguranță națională. Ăsta trebuia un dosar pe loc, preluat, închis în 30 de zile. Era atât de simplu când nu visai. Atunci pe loc audiați toți din comisie, cum ai tu foile în față, arătat, băi, dar stai puțin, că urmele de cap se văd că apar și în alte părți. Deci e clar că cineva a desfăcut și a capsat la loc greșit.
Și erau indicii atât de multe, nu vă mai zic că spuneau ăia tot. Și totuși nu s-a întâmplat. Ce spuneam adineauri? Că sistemul în sine își consolidează și securizează proprii embrioni făcuți de ei, care au un rol pe viitor de a face una sau alta. Ce este din afara sistemului și nu este agreat de sistem, trebuie să se execute. Bun, nefiind priceput, au reușit. A doua oară vor pierde. Să țină minte ce le spune Ivăniș. Sunt atât de bine pregătit încât vor pierde. Și nu e vorba de mine, pentru că am mai spus lucrul ăsta. Eu n-am o miză. Dar voi avea cei mai buni oameni pregătiți pentru a candida și doi la mână, pe secție de votare, vor fi monitorizați mai rău decât NASA. Bine, avem experiența ce s-a întâmplat la sectorul 1, unde sunt și imagini, clar, cu oameni care caută în saci, dispar și nici acolo nu s-a făcut nimic. Deci, cumva, practic, oamenilor... Greșeală și acolo. Acolo nu trebuie să mai plece. Acolo nu trebuie să mai pleci. Acolo nu trebuie să mai pleci din secția aia. Punct. Zid viu. Câți? 5, 10, 15, 20, 30, 50, 100.000 de oameni. Toată lumea peste ei acolo. Nu merge așa. Doar așa poți să-i stăpânești pe ăștia. Altfel n-ai nicio șansă. Nu ai nicio șansă. Bun, pentru că acolo s-a văzut clar că a fost un jaf la drumul mare. Și eu am dat un singur exemplu. Secția de la Telești, o singură secție. 73 de voturi pe buletin, pe procesul verbal, când ajunge la centru, ajunge cu 2. Deci din 73 au ajuns... Mi-au furat 71, voturi. La o secție. Despre ce discutăm? Deci lucrurile sunt clare. Iată, poate, eu știu, în 2024... Am greșit, nu am vrut să las, să știi, toată echipa a spus să blocăm tirul inițial, să ne punem în fața camionului cu voturi, toți. Și crede-mă că până la urmă asta era o soluție. Nu am vrut să expun, sunt și tineri, sunt și frumoși, sunt și deștepți, au viitorul în față, dar a fost o lecție pe care noi ne-am învățat-o. Să știi, a doua oară nu vor mai putea face acest lucru, nici să nu încerce măcar. Că nu vor pleca decât peste noi. Ajungem imediat la 2024, vom discuta și despre ce se va întâmpla, ce planuri ai pentru 2024, însă aș vrea să ne oprim puțin asupra complexului energetic Oltenia. Vedem toate lucrurile care se întâmplă aici, cumva se pasează din nou vina de la un partid la altul, cu toate că ambele sunt la guvernare în aceste momente. Vedem un directorat care nu funcționează și cred că asta, nu știu, este și asta o problemă destul de mare, însă cumva vedem ce se întâmplă. Ni se spune renunțăm la energie pe bază de cărbune, am fost la un pas să închidem 2 grupuri acum la 1 ianuarie, dar nu vedem cumva că s-ar pune ceva în loc. Eu te-aș întreba direct, cumva va ajunge Gorjul un fel de Valea Jiului, pentru că pare că acele greșeli care s-au făcut în anii 90 în Valea Jiului se repetă cumva aici în județul nostru cu acest complex energetic Oltenia. Da, va ajunge un fel de Valea Jiului dacă, și spun un mare dacă nu înțelegem să facem un front comun. Aici nu mai există PNL, PSD, ADN sau alte partide. Aici trebuie să înțelegem cu toții că miza este comună. Dacă suntem bine intenționați, aici trebuie să fim un tot. Să știți că sunt momente când trebuie să lași la o parte, și chiar spuneam, nu este o soluție să te urci cu picioarele pe nerealizările unora și să te rogi să nu facă nimic doar ca să crești tu, să arăți tu că poți să câștigi ulterior și tu ești mai prost decât ăla. Culmea, sau mai hoț, sau mai ticălos. Înțelegeți? Sunt momente în care aici își dau ramea pe față. Un front comun, real, dar făcut, bazat pe argumente și când spun asta, spun să legiferăm, să facem legi sănătoase, să punem presiune direct și indirect pe faptul de decizie să recurgă la astfel de măsuri. Pentru că ce spuneați, erau închise 2 grupuri, da, adevărat. Nu erau închise, cred că era trântii jumate din el jos. Dacă nu exista o presiune mognită chiar, Mognita aș spune că nu a fost nimic care să arunce în sus județul, pentru că suntem inconștienți, probabil, și România. Mai grav, că ce nu înseamnă doar Gorj. Ok, am înțeles, dar nu înseamnă locuri de muncă, cât 12.000, cât mai sunt pe acolo cu totul. Bun, dar România ce face? Că România de aici așa energie. România își ia o mare parte, până la 30 ceva la sută de aici. Adică clar va exista o dezechilibrare a sistemului energetic va exista și după aceea vom plânge iar. S-a scumpit sau nu mai vrea să-mi dea ucraineanul, nu mai vrea să-mi dea neamț, nu-ți mai dă, mă. Nu-ți mai dă. Că dacă vine o răzmeriță sau am mai spus, freandul de calamități și de asta, cine crezi că stă ție? Scoate ștecheul din priză, marș, mă, stai în frig. Pentru că el se uită să-și țină jarul pe turta lui. Fiecare țară face treaba asta. Această Uniune Europeană care, iar la fel de tot de o castă, să știți că are ca și miză ca marile puteri să-și tragă fiecare să negocieze pentru ele. Nu interesează sărăcii și trădători și prostani ca noi. Că nu interesează, pentru că nu ai reprezentanți
care să meargă acolo să discute aplicat, să ceară puțin jar și pe torta noastră. Pentru că suntem născuți obagi. Suntem născuți obagi, ești Uniunea Europeană, dar noi stăm la masă, îți garantez, așa stau marile puteri. România stă sub masă. Sub masă și mănâncă un oscior. Pentru că asta este. Pentru că nu ai reprezentanți. De ce nu ne ridicăm nu ai oameni demni să duci acolo aplicat și să spui nu. Da, nu, da, asta vreau, asta nu vreau. Așa se discută. Ai noștri nu, ghiocei, am înțeles să trăiți. Păi nu așa. Nu așa că ai toate argumentele, am mai spus lucrul ăsta. Ai toate argumentele la bază, o țară care ai resursă, încă ai resursă, ca să nu ne-a luat-o toată. Corect. Ne-au mai sub de aici de acolo, să-mi scuze expresia, dar nu au reușit să ne sece. Noi chiar mai stăm pe ce ne trebuie. Cu toate acestea nu exploatăm nimic, dar nimic. Suntem îndatorați până peste cap și nu avem niciun fel de creștere economică decât împrumuturi peste împrumuturi. Noi și când mărim la salariul 2 lei, noi îl facem din bani împrumutați. Pe asta nu e o soluție. Nu ai creștere economică. Bineînțeles, tu nu mai pui bazele unei producții, ți-ai dărâmat-o toată. Ce a făcut Cizmarul ăla în 25 de ani, vorba de a industriat o țară, a făcut o coală, tu ai reușit să-ți bazi joc în 30 ceva de ani. Și acum, dar nu la aceea, când se presupune că ne-am destupat la minte toți, asistăm neputincioși și batem din palme că vin niște parcuri fotovoltaice al OMV-ul vieții pe aici, pe la Termo. Că se tot vorbește... Sau că mai facem încă 600 de pensiuni în Gorj. Dar asta nu este o soluție, repet, asta este doar praf în ochi. Ne bucurăm că luăm degeaba ceva ce de fapt nu aduce un plus. Tot în consum ne țin. Tot consumator ne numim. Că tot vedeam ieri o știre că DSV-ul a amendat oamenii că vând porci la negru. Să ne facem bineînțeleși. Eu înțeleg, asta e legea, corect. Dar problema se pune în felul următor. Lupta pentru subzistență. De ce nu mi-o elimini? De ce mă lași tot timpul să fac astfel de lucruri? Pentru că altfel nu pot să trăiesc, măi omule. Trebuie să înțelegi. Indiferent, statul trebuie să înțeleagă asta. Sunt ultimul pe blacklist la care trebuie să fii să îmbați în poartă. Ivăni și ai vândut porcul. De ce? Că făcuși tu evaziune sau mă știu eu ce tâmpenii debitează ei, că nu te lasă legile vieții. Pentru că n-am ce să mănânc, măi. Băi, cretinopatule, care ești director ce ești pe acolo. Sau băi, clasă politică de bezmetici. Nu am ce să mănânc, mă. N-am ce să-mi țin familia. Trebuie să cresc niște porci, să fug pe câmp după volvură, după știri, cum se spune, după mere, după pere, ce uita să-l cresc, să vând, să fac și eu un ban. În iarnă să trăiesc chiar 7-8 luni de zile. N-ai voie. Păi de ce să n-am voie? Păi bă, trebuie să am voie. Bun, dacă nu trebuie să-mi asigur tu mie, statule, și un job cu un salariu decent, european. Că suntem europeni. Eu nu mai vreau 300 minimum. Nu? De ce să-l vreau 300? Că 300 nu are nimeni. Eu vreau 1300. Poți să mi-l dai? Nu. Pe atunci lasă-mă că te fur. Te fur! Tu mă furi pe mine, eu te fur pe tine. Cum vrei să facem altfel? Vedeam, raportat la asta, chiar vedeam, țin minte, la un moment dat, a fost o știre cu o femeie din Motru, dacă nu greșesc, care furase dintr-un supermarket câteva alimente. Și chiar mă uitam pe comentarii și spuneau oamenii, adică cumva am ajuns să privim faptul că se fură ca un lucru normal. Dom'le, dar de ce o criticați? Pentru că poate femeia n-a avut ce să mănânce. Deci cumva aici am ajuns, la nivelul ăsta atât de jos, încât să privim, dom'le, poate a furat că n-a avut ce să mănânce. Păi hai să o gândim pentru fiecare și cult și incult și cum vrei tu. Mă uit seara la știri și văd un tun de 20 de milioane de euro prezentat. Cine a furat banii, vă nici cu blondea. Și peste 5 minute vedem și pe Gheorghe că fură 2 pachete de biscuit și o pulpă de pui. Ce vrei să zică oamenii? Să-l înjure pe ăla? Niciodată. Niciodată. Pentru că toată lumea a început să înțeleagă aceste lucruri. Din păcate, într-o țară jefuită din punct de vedere economic și jefuită de sume serioase, pentru că România exportă bani. Acești căluși exportă bani. Mă înțelegi? Din contră, sunt mai huliși cei care aduc bani în țară. De unde îi aduci? Și cum îi făcuși? Eu am avut și eu probleme de astea. Crede-mă, de-a lungul vieții mele chiar am avut discuții de genul. Chiar am avut ochiul pe mine pus. De unde aduci tu bani? Dar asta e grija ta, mă. Să mă întreb pe mine, după ce îți 16 ani, o viață prin vest, de unde aduc banii, mă? Asta e problema ta? Dar nu te uiți, băi, caschetarule, că le zic în față, pe aici, pe la voi, că culmea, fură și scot banii din țară. Aici e problema, asta te valizează pe tine. Eu usal PIB-ul țării. Cu cât îl salt acolo, cu 0,02, eu, Ivăniș și alți milioane ca mine, vă săltăm PIB-ul țării, trântorilor. Între timp, voi ce faceți? Vă uitați la pleoape. Când ăștia devalizează bugete, când ăștia distrug economic o țară, când caste ca astfel de ONG-ști își permit luxul de fileze pe la tine prin țară să te șubrezească economic, aici avem o problemă reală noi. Dar din păcate România, v-am mai spus, funcționează doar într-un singur sens. Acela de a nimici cu totul. Pe cine? Propria ei națiune. Ăștia ne sunt nouă liderii de 30 ceva de ani încoace.
trist acest Da, lucru adevărat. și adevărat, pentru că vedem că, eu știu, cumva presiunea este pusă tot pe cei care, eu știu, poate își dezvoltă o mică afacere pentru a supraviețui, nici de cum pentru a se îmbogăți, însă pe ei punem biruri, lor le creștem taxe, ei trebuie să achite, eu știu, o groază de lucruri către statul român și vedem și alte firme care sunt destul de mari, dar pe care, eu știu, cumva nu le atinge nimeni, nici nu le controlează, nici nu le verifică sau și dacă găsesc ilegalități la anumite firme, cumva nu li se prea întâmplă nimic și lucrurile merg tot în aceeași direcție. Și atunci ce ar trebui să facă românul? Cum spuneai și tu, să-și găsească bunăstarea în altă parte, să plece din țara asta cumva, eu știu, parcă ar fi o presiune pe noi, dom'le, plecați, aici nu se poate, mergeți în alte părți, creșteți forța de muncă acolo, la noi nu se poate. Partea cea mai gravă este ce spuneam adineauri. Mă obligi să te furi, statule. Pentru că tu mă dișmuiești. Tu, statule, care trebuie să fii protectorul meu și cel care mă susții și mă ajuți în a avea un trai decent până la urmă, a face un business care să fie cât de cât profitabil, nu să mă îmbogățesc, să-mi asigur traiul mie și familiei mele, pentru aia îmi fac o afacere mai mică sau mai mare. Și aici să mă raportez la mediul mijlociu și la mediul mic de afaceri. Corect. Care își face și el acolo un magazinaj de cartier, are și el un stoc de marfă de 400-500 milioane tot și vine organul de control și dă 400 de milioane. Aceeași amendă o dă și marketului astuia franțuzesc, care are stoc de marfă de 160 de miliarde și care nici nu simte amenda aia. Bun, ba mai grav, pe linie diplomatică se intervine în astfel de situații de la ambasade și îi potolesc, pe partea asta la altă neputinciosul ăsta, pripasul ăsta de Ivăniș, care are magazinașul, ce spuneam adineauri, nu are cine să-l apere. Ivăniș trebuie să plătească dacă nu-mi închide magazinul și mă înrocește. Asta face statul român, să știți. România a devenit o plantație și niște sclavi. Ne complacem în situația asta, să știi. Altfel, ne-am destupat până la urmă la cap. Am început să simțim și noi curenții care sunt reali, curenții care sunt puși din ventilator, forțați. Am început să ne delimităm unii de alții, să ne regăsim unii cu alții, cei care chiar suntem bine intenționați. Promovați oameni de valoare care sunt integri, neșantajabili și care chiar cărora poți să le dai girul. Și atunci când că poți să schimbi în România lucrurile, altfel nota de plată va veni copilului meu, care are 15 ani. Și e nevinovat că tasul a făcut un om bat continuu, n-a fost capabil să creeze nimic pe lumea asta și a urmărit decât interesul propriu. Și atunci, peste 10, 15, 20, 25 de ani, când va plăti România dobânzile la cămătarii ăștia care ne ajută pe noi, din păcate, va fi prea târziu și el va trăi poate mai rău decât mine. Și chiar dacă, uite, în condițiile astea în care vorbeam, românului cumva chiar i-a ajuns cuțitul la os, pentru că vedem scumpirile care sunt, vedem taxele că sunt tot mai mari, dar cu toate astea când sunt organizate, bun, organizează ADN, organizează Ivăniș, organizează AUR, un protest, fie că vorbim la nivel local, fie că vorbim la nivel național, dom'le, lumea nu iese în stradă. Iese strict aparatul de partid mobilizat sau grupul de persoane mobilizat strict de persoana care organizează protestul. Oamenii nu ies, pentru că automat, dacă ar fi o participare mai numeroasă la aceste acțiuni de stradă, poate s-ar pune cumva o presiune și pe guvernanți. Însă, ce să vadă? Că ne amintim de protestele de ce? O spuneau, dom'le, sunt 7 oameni, nici nu contează. Adică, cumva, nici românii, deși le-a ajuns cuțitul la os, nu sunt cumva capabili să facă front comun, să iasă în stradă și să, dom'le, nu plecăm de aici până nu știu. Am folosit un termen mai din aur, dezbinare, am spus, nu? Pentru că noi suntem dezbinați. De ce să vin să cuplezi la acțiunea lui dacă ăla nu vine la acțiunea mea? Ceva de genul. Mai mult decât atât. Curentele astea, v-am spus, formate la eprubetă, sunt foarte periculoase. Încet, încet, oamenii care sunt de acțiune încep să se prindă. Oamenii iată să regăsească unii cu alții, despre aia este vorba. Ăia sunt oamenii care aduc plus valoare, ăia sunt oamenii care aduc inerțic. Alți oameni la astfel de acțiuni. Mai apare o problemă. De la sărăcia asta s-a sădit și teama. Adică tu ai pe bărbatul lucrează la, dau exemplu, nu știu, primărie, sau CJ, sau DSV, sau DSP, sau uite, unde vrei tu, în o soție. Ție-ți va fi frică să faci un pas în piață, în centru. Un pas. Nu mai zic dacă lucrați amândoi, doar unul. Sau fata ta, sau băiatul tău. Noi undeva au reușit să ne agațe atât de bine, credem, să ne prindă ca pe plevuștile alea în plasă, încât oamenii nu mai cuteză nici pentru un drept al lor elementar să mai ies să vorbească. Nu iasă, pentru că au temerea asta că își pierde jobul, bărbatul, frațul, unchiul, cine e acolo în familia lor care e stâlp de fapt. Pentru că la noi, din păcate, bugetarul a devenit stâlp. Adică constanța financiară lunară îți vine din mediul ăsta. Nu din business.
Că din business luna asta îți merge bine, la viitoare prost. Îți mai vine o amendă de asta, te-a îngenunchiat, dai banii pe 3 luni de zile și cam asta ți este ție soarta. De ce credeți că m-a revoltat acum controlul care a venit de la București, comisia aceea mixtă a vieții în Gorj? Nu, în niciun caz că sunt vreun devorator de hoituri și de cărnuri împuțite, niciodată. Nu, pe practică, pe mod de lucru, pe felul în care au selectat pe toți cei care au pedepsit. Aici am avut o problemă. Aici n-au știut să delimiteze, să dea clemență, să fie îndrumare, să fie prevenție, acolo unde este cazul, iar unde trebuia să tai cu barda. Nu, au luat barda lui Mihai Viteazu, s-a găsit spadațină la, cum îl cheamă de la Severin, și a luat-o cu ea printre toți. Nu așa. Nu așa, pentru că mare parte din acei oameni sunt cei care muncesc strict să se asigure ziua de mâine, nu s-au îmbogățit. Nu toți, să știți că sunt milionari în Europa aici. Da, înțeleg că și acel control a venit pentru că la nivelul județului Gorj erau anumite firme care nu au fost călcate de vreun control din 2013, dacă nu greșesc. Eu mă îndoiesc. Pe registrul de control măcar tu au fost controlate. Că s-au dus acolo la ei și au băut o cafea și au plecat. E altă poveste. Dar undeva pe registrul de control vă garantez că au fost controle. N-are cum să nu fie. Refuz să cred. Eu am avut la un moment dat 4 baruri până în 2012 când am avut afaceri în România. Că de atunci nu mai am și nu o să mai am. Dar ca idee, nu există. Îți venea anual, îți trecea pragul, ba și de 2-3 ori. Nu, îți vin. Cum să nu-ți vină? Îți vin. Că ăia erau indulgenți. E normal. Asta se întâmplă în fiecare județ. Așa făcea și domnul Horia Constantinescu, vă garantez, la el la Constanța. Așa face și Felix la el la Severin. E la fel, pentru că e acolo, se cunoaște, comunitatea mică, nu, hai, curentezi 1-2, restul îi lăsa mai ușor. Din păcate la noi aici au venit și au sărit cu bocancii pe ei. Și, repet, nu am o problemă și am mai spus 1000 de ori. Niciodată nu există român în lumea asta să accepte vreodată să mănânce stricăciuni. Niciodată. Dar niciodată. Sau în condiții insalubre. Niciodată. Dar nu căuta chiar așa de aprofundat, eu știu, insalubritatea asta, că insalubritatea asta o înțelegem ce înseamnă. Fiecare trăim, repet, la noi acasă, într-un mediu. Fiecare poate să mai rustici unii dintre noi. Nu avem probleme de astea. Da, care a fost scopul acestui control, acestui comandament care s-a făcut? Cumva a venit pe 27 decembrie în Gorj, s-a terminat, așteptăm și noi rezultatele oficiale. Am văzut, s-a fluturat doar strict ce s-a vrut până acum. Eu n-aș vrea să-mi arate doar aceste lucruri, ce am văzut acolo, 2-3 imagini scăpate pe surse. Eu aș fi vrut să văd și la cei care i-a închis pensiunea că n-are țipildul pe ușă, natura protejează-o și cu tare. Păi nu, lasă-mă cu abțipildul tău. Deci după ani de pandemie în care Horeca s-a descurcat, știm foarte bine cum s-a descurcat de greu, da. Multe dintre afaceri nu au supraviețuit. După acești ani de pandemie în care a fost foarte greu pentru Horeca, venim acum, facem un comandament și punem biciul pe ei. Și în plin sezon. Este? Păi de ce n-am făcut în septembrie? Corect. Eu am mai spus asta. În septembrie găsești pe la rând că, adevărat, mai puțini oameni. Dar aveau timp ei să înțeleagă că nu ai voie să stai cu caloriferul nevopsit, nu ai voie să stai cu tigaia neagră, nu ai voie să ții carnea dacă ai cumpărat-o acum, dau un exemplu, și ai tăiat din ea o bucată, să o pregătești pentru clienți. Restul care îți rămâne trebuie să aibă și ea la rândul eticheta de proveniență, nu doar strict care ți-o pui tu. Pentru că, eu repet, nu e niciunul de dementă vândă stricăciuni, hoituri, că n-ai cum să mănânci aia, te prinde cu ea, ce să mai... Nu merge. Bine, asta. Aici undeva au fost lucruri în extreme, folosind, de fapt, gafele făcute de unii comercianți. Au greșit și ei. Eu am mai spus, ca să pot să vă ajut, trebuie să ne respectați. Cum? Țineți-se standard de cât de cât. Eu niciodată nu o să spun că vreau când intru undeva, nu știu, să ling sare pe jos. Ca să nu se întâmplă în lumea asta toată. Vă duc la cele mai șmechere restaurante de pe Europa asta și vă garantez că o să aveți un șoc. Pe acolo găsești bube, ceea ce căutau oamenii ăștia. Oamenii ăștia n-au venit acolo, repet, să facă îndrumare și prevenție. Oamenii ăștia au venit să caute neapărat gaura la macaroană și o găsești. Pe legea sănătății, dacă te uiți, te închini. Te închini, pe n-ai cum să deschizi în viața ta un restaurant. Pentru că nu ai cum. Tu înțelegi, suntem atât rigizi în unele privințe, că eu de-aia mor de necaz când aud. Noi ne aliniem la toate, spuneam adineauri. Păi nu mă pot alinia, domnule. Eu am 300 salariu. Ăla cu 300 salariu nu poate să-și permită, să vină să mănânce mie friptura cu 100 de euro. Mă mănâncă cu 20. Și e normal că nici eu la rândul meu nu pot să schimb gazul anual. Și nici frigiderul. Și nici tigăile. Și nici ăla cu presiune. De la țepter. Sau mai știu de unde. Nu pot. Pentru că la mine nivelul de trai este foarte scăzut. Clientul meu nu are potențial să se lase tare pe mese. E greu să-mi facă vânzări de nu știu cât. Eu merg pe auster. Și ca atare e logic să mă cârpesc, să mă mai duc cu ele. Și care e problema? Bă, dacă am ciorapul curat în picioare, pot să fie și cusut, Dar e curat. Asta contează. Unde e de bandadă,
mizerie și se vede clar că e batjocură, am înțeles. Dar în rest, tu ai venit să-i de ciorapul meu cu sud, bă, și curat. Și ești un ticălos atunci. Că mi l-am spălat la mână frumos cu detergent și l-am curat. Mă. Ce dacă are, mă, 2 ocheți? Așa văd eu lucrurile. Bun, și le văd încă o dată ca un consumator. Sunt genul care mai mănânc prin oraș, să știți. Eu știu exact ce vorbesc. Nu, a fost prea brutal. Prea brutal. Și a lipsit cei 2 termeni, am spus. Îndrumare și prevenție. Unde e dat cu barda, e cu barda. Unde trebuie doar să pui un petec, să dai un avertisment scris, dai avertisment scris. Au mers pe închidere chiar și la lucruri... Nu, au vrut să arate o poziție de forță și din asta constat că vor să facă și un trofeu. E trist din partea lor. Să știți că cei care au aplaudat, mi-e teamă că nu o să voteze cum visează ei Amereacre și o să voteze fix pe dos. Iar dincoace în partea asta văd că au afectat mediul de afaceri. Păi nu, separam puțin categoriile, că sunt oameni care aplaudă de frustră și înjură tot timpul, știi? I-a dat-o lui Ivan și ce? Ivan avea restaurant. Dă-i, voi, ce ai, mă, ești nebun? Păi ce, mă, l-am făcut banii tăi? Sau ce crezi, bă, că dau pe din afară? Eu repet, am avut business, știu ce înseamnă. Nu te gândi că dai pe din afară. O lună da, o lună ba. Păcat mai cumva de acești oameni care chiar au ales să investească în municipiul ăsta sau în județul Nu vreau lor, să dau să nume. nu plece. Să ții minte aici, dacă lipseau vreo 2 oameni, standardele noastre nu erau acolo sus. De ce să nu dăm? Eram mai jos, nu vreau. Unul dintre ei cred că este Călin Nu vreau să dau pe nimeni, nu vreau să dau nume la nimeni, nu mă interesează să dau nume nimănui. Dar eu vă spun, standardele într-un oraș ți le ridică propriul tău afacerist autohton. Tu roagă-te să ai cât mai mulți în viață. Pentru tine, pentru siguranța ta economică, pentru tot ce înseamnă Gorj. Cu cât vin mai mulți cu furtunașele din exterior și îți trag banii din județ, domnule român, care nu înțelegi treaba asta în viața ta, cu atât vei fi mai sărac. Și același lucru se întâmplă cu România. Cu cât nu ai mai multă producție autohtonă tu a ta și business-urile să fie românești, cu atât furtunașele merg mai departe în Europa și tu, românule, ți înjuri pe altul, aduce capul pe tine. Și după aia spui, domnule, sunt sărac. Plânge Ivănici pe aici că ai 300 pe lună. Băi, Ivănici, dacă ești cap de cretă, ca să zic și eu de mine, cum mi-a zis lui Horia, că s-a deranjat, am văzut omul. Păi dacă ești cap de cretă, Ivănici, și tu nu înțelegi, banii trebuie să stea aici în curte la tine, mă. Bine, e adevărat, tu ești mai abilă, mai isteață, ai avut o pornire, ai avut și culoare, te-ai și descurcat, că știm cu toții, funcționează blaturile și astea, ți-ai făcut imperiu. Bun, nu contează, și eu cu chioșcul meu trăiesc bine. Eu ce am nevoie este să nu văd răutăți, să nu văd ceea ce se întâmplă și asta. Și e trist în lumea lor acolo. Constantinescu a folosit termeni foarte duri, dacă nu greșesc, mafioți locali sau ceva de genul. Nu, a exagerat. Horia Constantinescu a mai spus-o, este un bun orator, se vede că vine dintr-o lume, eu cu el mă înțeleg foarte bine. Voi mafioții locali urlați ca în gura de șarpe. Da, de unde? Mafioți, nu urlă nimeni, nu e nimeni mafiot, să știi, sau mafioată este toată România, dacă e pe optica dânsului. Nu, a exagerat puțin, repet, dumnealui își face treaba foarte bine. Este într-o campanie care, posibil să și prindă, am mai spus, destul de firav, vor avea o dezamăgire în sensul ăsta, cel puțin asta cred, el, cum pune problema, cum face tablou, este plăcut și place. Tu înțelegi? Este vandabil. Omul se pricepe, dă bine pe gură. Eu l-am văzut, l-am urmărit în mod despre. Dar eu niciodată nu fac emoționat, mai spus, să mă uit strict la tine. Mă uit să văd care e substratul din spatele tău. Eu nu mă uit doar la ce mi-arăți tu, mi-arată și mie și pensul așa cu arel, ia să-i văd și spatele tabloului, ca să pot să-mi fac o idee. Iar dumnealui și operațiunile astora în sine au fost, repet, foarte brutale. Nu mă raportez la cei care meritau cu adevărat, am mai spus asta, luați și aruncați în jucul cu restaurant, mă raportez la cei care meritau doar o îndrumare sau o prevenție, civilizat, arată-vă că ești țară europeană, că ați venit aici să vă erijați în... I-am mai spus-o, ați înghițit ranga integrității de vă încheaza și retur să dați piciorul în sus, să vă aplicați. Nu pune nimeni botul la astea, să scuze expresia. Nu? N-am cum. Băi, eu n-am cum să mă convingă vreodată în viața vieților mele vreunul. Ce ai? Nu, exclus. A fost un substrat, au un proiect pe termen lung, s-a căutat și o propagandă destul de vandabilă la acest moment când toți am devenit naționaliști peste noapte, dar de fapt suntem părtași și complici la tot ce s-a întâmplat când spunem jaf al companiilor externe. Fără voia noastră de multe ori. Fără voia noastră, fără faptul că nu faci nimic, ești complice. Se vor schimba toate aceste lucruri despre care discutam anterior în 2024. Este un an destul de important, un an care va defini, poate, vital. Pentru următorii 4, respectiv 5 ani. Da, anul 2024, dacă lumea înțelege și reușește să identifice polii reali, curați de forță, care cu adevărat vor milita pentru binele națiunii aștia și reușesc să-i crească oarecum, să fie cu adevărat incomozi, da, România poate să reechilibreze
încet, încet. Și asta ar trebui probabil vreo 10-15 ani minim. Haideți să ne Nimeni aplicăm să nu se puțin gândească că de la până pe altul nivel, se va face ceva. Nu să se discutăm poate. puțin la nivel local și județean. Da. Se va schimba ceva în 2024. Haideți să vedem local, la Târgu Jiu, care, eu știu, știm foarte bine, știe toată lumea că ai fost un om nu neapărat susținător, ci un om care l-a ajutat foarte mult pe actualul primar Marcel Romanescu. I-a fost alături și l-a sprijinit și când a fost cazul l-a tras de mânică, pentru că știm foarte bine că ai făcut și acest lucru în anumite momente când ai simțit că undeva se greșește. Se va schimba administrația la Târgu Jiu în 2024 sau lumea va vota tot Marcel Romanescu? Pentru că sunt tot felul de discuții. Dom'le, n-a făcut nimic, nu mai iese. Pleacă de la PNL, se duce la PSD. Nu mai candidează la Târgu Jiu, vrea în Parlamentul European. Cum vezi tu lucrurile care se vor întâmpla în 2024? Nu mă raportez strict la Romanescu. Eu vă spun un lucru. S-a depășit momentul în care oamenii mai merg după partid. Cred că o majoritate, un segment destul de mare a început să țintească om. Aici este problema partidelor politice. Ei, dacă nu înțeleg asta, au o problemă reală. Nu mai merge. Cel puțin în cazul lui Romanescu, poftim. Pe Romanescu nu l-a pus PNL-ul primar în 2017, nici pe departe. Din contră. I-au pus la piedici, nu mai știu de el. Nu, a câștigat persoană fizică cu o echipă alături. E adevărat, primul an de fapt a fost inexistent. După aceea și-a revenit, a avut iar un debut mai stângaci și știi bine că l-am curentat de fiecare dată că trebuie, dacă vrei, eu din nou spuneam, nu mă urmă până, nu mă rog eu să nu fac Romanescu nimic ca să iau eu primăria. Trebuie să fii tâmpit. Asta face politicul la noi pentru că nu sunt politicieni. Ei sunt doar niște chibiți, repet, care li se pare că li se cuvine lor. Dar ei sunt niște ticăloși care de fapt constată că nu mai fură, nu mai merg grupuri de interese cum funcționau înainte. Asta este problema lor. Nu te gândi cumva că, eu știu, ăsta de capabil încât se simt așa împinși de la spate de un curent al putinței. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Deci nu, vis-a-vis de asta vor avea un șoc, marea majoritate, care a știut să-și consolideze pe persoană fizică și să ducă o muncă cu adevărat în sensul ăsta, va câștiga. Niciodată nu va câștiga, subteranele, jocurile de culise s-au terminat. Alea au fost cândva dovedite, repet, cel puțin din ultimii 6-7 ani încoace s-a cam închis cu astea. Nu mai merg. Unii tot mai băznesc și acum și cred că dacă ai bani ai de toate și că poți să cumperi pe ăla, își vor cumpăra direct singur un șut în fund. Aia își vor cumpăra. Ca te duce capul. Ei nu înțeleg, pune mâna pe muncă. Pune mâna pe muncă, eficientizează, susține, în stânga, în dreapta și jos, arată că vrei să faci cu adevărat ceva. Și atunci da, câștigi omul. Altfel nu mai merge. Din păcate, la noi clasa politică funcționează doar prin subteran. Adică mintea lor să decât acolo, cum să facă ei să mai croceteze, să mai șchiopoteze pe unul, pe celălalt. Fă un dosar ăla, fă lui celălalt. Asta e politica lor. Atâta pot ei să ducă, înțelegi, dacă au 2 neuroni și ea joacă table. Eu am mai spus-o toată ziua. Ce te aștepți de aia să gândească? Bun, da, există vreun candidat din partea oricărui partid care să-l bată pe Marcel Romanescu? Ai putea să-l bați pe Marcel Romanescu? Eu cred că da. Și ai de gând să faci, să intri în vreo bătălie directă cu actualul primar? Știi că am spus că voi candida la primăria Târgu Jiu atunci când mă era. Sunt niște lucruri pe care eu le fac tot timpul. Spre exemplu, eu această lege am aplicat-o și cu Cosmin Popescu. Până când am văzut că cu adevărat a început și a dat certificat de urbanism peste capul parchete, ONG-uri, Curtea de Apel, știi, care are dosar la DNA Alba Iulia acum, pentru că a eliberat certificat de urbanism pentru a se lua lucrările pe hidrocentrale. Asta a fost rezultatul presiunii pusă de mine, de tine, de ea, de tot județul ăsta. Am sărit pe el până când a scris. Cu riscul de a se duce acum să dea cu subsemnatul. Dă-i cu subsemnatul, asta este. Ideea este că dacă noi nu ne activăm atunci când trebuie, să-i punem la muncă, să le dăm girul chiar uneori, să știi că nu reușim nimic. Intrăm în tiparul celor menționați adineauri. Același lucru l-am făcut și cu Romanescu. Dă-i 2-3 smeti, pune-l pe drum, pentru că și el la rândul lui are căpușe pe lângă el, și el la rândul lui are în aparat unii care sunt mai puțin serioși și ca atare trebuie permanent ținut în viață. Nu pentru mine, Ivăniș, nu mai devine persoană fizică, chiar nu mă interesează. Pe partea mea poți să plece mâine ce tu europarlamentar sau la ruși la el la Cireșe. Nu mă interesează asta. Pe mă interesează că Târgu Jiu să ia o altă față. Ai înțeles? Și acum cu bune și cu rele să-l cântărească electoratul. Nu-i fac eu momentul ăsta propagandă. Că dacă aș spune cum văd eu lucrurile, probabil ar zice mulți, băi, nu le vezi bine. Fiecare le vede din punctul de vedere. Eu le văd ca mine. Pe mine mă interesează și aici m-a câștigat în 2017 pe mine și în 2020, să știi, prin a reconstrui baza.
Bă, dacă nu faci într-o țară să reconstruiești baza, și mă refer la copii, tu nu vei exista peste 15-20 de ani. Nu mai băznița mere acre, nu mă uitați de canalul ăla că dau cu roata în el și de 14 ori pe zi, la-i face și pe ăla. Ne doare și ăla. Pe mine mă interesează copiii, bagă bani în tot ce înseamnă creșă, școală, grădiniță, laboratoare, duc copiii la alte standarde, că eu am mai spus, de acasă și până la școală, fiul vede 15 cazinouri, 7 săli de pariuri, asta este, asta îi dai, asta îi dai. Du-l și la școală atunci, să pice draperia pe el, să doarmă în ghete și profesorii cum dorm de altfel mulți dintre ei și să ales praful de tot. Pentru mine, copilul meu mi-a presus de orice. Eu pot să privesc lucrurile în perspectivă, pot să mă dezbrac de haina de politician, cum zic unii, pe care eu nici nu o am de altfel, pentru că de aia probabil și reușesc de multe ori să trezesc antipatii din partea unora. Păi dar asta sunt, ce vrei să mă prefac? Dacă așa văd eu lucrurile? Sau ce vrei, mâine să fiu un dobitoc din ăla care nu susțin pe Blondea, care vine cu o inițiativă bună și mai are un nevoie de un singur suflu. Îl dau eu. Ce dacă la ce partid? Nu contează. Asta înseamnă o construcție, asta înseamnă un curent care cu adevărat să vină pentru România. Restul sunt doar povestitori. Să țineți minte la Ivăniș. Dacă chiar vrei să ajuți cu ceva, de la indiferent cine ideea bună, fii acolo și ajută-i. Este un arbitru, de fapt, eu așa îl numesc, la cele două partide create deja de forță în România și la fel de ticăloase, aș spune, cu venitul pe turnant al USR-ului, la fel de ticălos și el, cu venitul neprevăzut al lui Aur, care n-ai de unde să-l apuci, că nu știi încă ce grad poartă până nu vezi mai încolo, ai nevoie de un arbitru care să fie cu adevărat bine intenționat. De asta are nevoie România ca și clasă politică. Are nevoie de o formațiune și de un curent care să fie ăla echilibrat, să înțeleagă că poți să ajungi și acolo atunci când este bine. Nu alianțe. Asta e o anomalie. Păi ce fac? Mă duc să mă legi în lanț? Nu așa. Nu așa. Orice e benefic trebuie să susții și mai mult decât atât ajustează două la produs finit, eficientizează orice idee și fă front comun atunci când trebuie. Că încet, făcând lucrurile astea, tu îi obligi și pe ei să o facă. Eu am văzut la mine, în situația mea, pe cuvântul meu, la cele câteva acțiuni destul de numeroase, că au reușit până la urmă să se trezească toți la aceeași masă. Asta este miza atunci câștigă județul, atunci câștigă complexul, atunci câștigă învățământul, atunci câștigă sănătatea. Da, deci sunt niște lucruri evidente, dar greu mai greu. Da, dar nu este imposibil. Dacă toți am gândit așa, n-ar mai fi o problemă, crede-mă. Dar dacă tot timpul mă uit cumva, ți-am spus, să văd cum fac să-i pun o piedică astuia, aia nu este politică. Cred că aici este aia este politică de interes, de grup. Din campania electorală se duce și dincolo de acea campanie electorală. Eu aveam o vorbă. Campania electorală pentru orice politician trebuie să înceapă a doua zi după alegeri. Bine? S-au fost alegeri în 2020. Ce au făcut din 2020 încoace? Că a fost primul an în care nu i-am văzut deloc. Nu știu pe unde erau. Prin Bahamas, pe unde se plimbau? Prin Palma de Mallorca. Înțelegi? În timp ce alții, noi, ăștia care de fapt n-am avut nici miză și nici n-am fost politicieni, am dat din pedale, ne-am suit din cap. La toate acțiunile vieții. Eu zic, bă, dar proste, s-ar spune, că au cuplat și după aia. Nu contează că e peste un an, doi. E bine, important e bine, eu le-am zis, bă, veniți, vă aplaud pe toți. Dar haideți să facem ceva în sensul ăsta. Haideți să eliminăm anumite riscuri la care suntem expuși. Hai să încercăm impresiunea pe care o puteți face voi politici la nivel central să trageți jarul pe turta noastră. Că vă spun un lucru, dacă acest complex nu avea de la CSU, directorat, management, niște oameni care cât de cât să poată să țină piept centrului, complexul era pus în cap. Bun, vedem ce se va întâmpla și dacă în continuare politicienii vor putea să țină piept și să cumva să rezolve toată această situație și să ajute acest județ să nu devină, așa cum vorbeam noi anterior, o Valea Jiului. Vine un moment care mie îmi place foarte tare al acestui podcast, momentul în care din acest bol vei extrage 3 întrebări, mi le vei da, mie le voi citi și tu evident vei răspunde, să vedem ce noroc ai, cât de norocos ești la aceste întrebări. Păi tot timpul partea interesantă o lăsăm la final. Da. Să vedem ce... Să știi că sunt un ghinionist, trebuie să recunosc. Uite, poate ai noroc. Poți să tragi 5-6, dacă le tragi la toate vei răspunde. Nu vei putea să mai alegi. Gata, toate 4. Haideți să vedem, începem cu prima întrebare. Care este ultima minciună pe care ai spus-o? Nu știu. Nu-ți mai amintești? Păi nu mai amintesc, îți dai seama, știi cum e. În viața asta, mie și când te sună cineva, sunt acasă, dormi, tu ești în mașină, n-ai chef de el. Deci nu, se întâmplă asta frecvent la fiecare om și nici, eu o văd uman. Să știi, o minciună este umană. Cine spune vreodată în viața lui că el nu minte, minte. Minte. Da, vedem a doua, hai că n-a fost atât de grea, pentru ce muncești?
Pentru ce muncești, pentru ce te zbați? Că și acesta ar fi un cuvânt bun. Cred că e cel mai greu răspuns care aș putea să-l dau, să mă crezi. Am spus, de multe ori trăirea asta mea nu știu de unde vine. Sau de multe ori mă gândesc de unde mai pot. Tu știi de câte ori mi-a fost de aminte și am zis că îmi văd de viața mea, pentru că eu aș putea să am un alt curs al vieții, mult mai liniștit, crede-mă, departe de tot ce înseamnă politică și tot. Nu știu nici eu de unde mi s-a tras atâta, până la urmă, că aici discutăm, să știi, și de nervi, și de bani, și de, nu știu, o chestiune care probabil îmi este alimentată undeva în genă și nu mi-am dat seama. Să știi că eu m-am descoperit târziu pe mine și sunt sincer. Eu am mai spus lucrul ăsta, eu nu sunt nici jurnalist, parcă nici om politic nu-mi iasă. Nu știu, sunt doar un tip care mă revoltă asta de mic, am avut-o în sânge, am fost un tip corect, foarte corect, să știi, din punctul de vedere, de cuvânt, și cred că așa sunt eu, nu știu, mi-e dat mie, nativ. Am fost mai și afecțiunea față de oameni și altruist peste măsură și, da, un om de echipă, ăsta este termenul, și probabil odată angrenat într-un eveniment, până nu-l duc la produs finit, v-am spus, nu mă las, ăsta sunt eu. Direct că s-au succes mai multe și mai multe și mai multe și mai multe și m-am trezit luat în acest val, de la acest moment nici nu aș ști să definesc, crede-mă, poate surprind. Nu aș ști să definesc, păi care ți-e scopul precis, care e cauza, Deci nu știu, la mine este un tot și cred că ăsta sunt eu, așa funcționez Câte puțin din așa funcționez, din toate. Cred că, nu știu, simplu, cu asta mă hrănesc. Ăsta este, uite, răspunsul, poftim. Bun răspuns, hai că te-ai descurcat, mai ai două Am fost natural, de-aia m-am descurcat, să știi. Ce le faci la dușmani? Da, uite, aici iar vă surprind. Nu dau clemențe. În viața asta, cea mai mare problemă o ai atunci când dai clemențe în sensul ăsta. Cineva care odată ți-a vrut rău, te-a trădat, sau nu știu, indiferent ce ți-a făcut, să mă crezi că este capabil să o facă și a 10-a oară. Nu dați clemențe în viață niciodată. Celui care v-a vândut, niciodată, dar niciodată. Nu există. În orice poți să tolerezi, dar până aici. În momentul în care cineva te-a vândut, o face de 10 ori la rând. Deci nu dau clemențe. Dușmanul, deci nu crezi în a doua șansă. impropriu spus, trebuie să piară. E simplu la mine. Bun? Deci nici de cum nu crezi în a doua șansă. Exclus. A doua șansă, să nu citez clasici în viață, îți dă numai Dumnezeu. Iar eu nu sunt Dumnezeu. Cred în Dumnezeu, dar nu sunt Dumnezeu. Iar eu nu-ți dau a doua șansă. Odată ai făcut-o și a doua oară te-ai lins pe botul Ivăniș. Bun răspuns și acesta, te-ai descurcat, n-a fost atât de greu. Și cea de-a pata întrebare, cum reacționezi când ești trist? Depinde de la caz la caz. Eu cred că ca toată lumea, să știi. Și eu am observat asta. Cred că noi când ne întristăm, românii ăștia, așa suntem noi făcuți, devenim oarecum inerți mecanici. Știi? Mergem pe drum, dar conducem mecanic, crede-mă, vorbim cu ceva, ne uităm prin el. Nu, cred că suferim. Nu aș spune că e o boală, că nu e o boală. E o trăire. Sunt trist. De multe ori ne căutăm refugii și cred că asta o facem toți. În ceva ce ar putea să ne smulgă din starea aia și poate am și constatat că de multe ori nu merge. Dar încercăm, ne mai mințim singuri, uite, poftim un răspuns. Ne mințim singuri cu ceva, în așa fel încât psihic să ne autocontrolăm, să nu ne pierdem cumpătul, să nu clacăm și să putem merge pe mai departe. Că am avut momente în viață când, da, chiar am fost la un pas să clachez. Ai avut astfel de momente? Cum ai trecut peste ele? Cumva, exact cum spuneam, exact cum știi? Da, trebuie să ai un autocontrol și ești condamnat să o faci, crede-mă. Ești condamnat să o faci, dacă nu pentru tine, pentru ai tăi. Pentru prieteni, pentru familie, pentru viitorul ăsta. Ești condamnat să o faci. E adevărat, e cel mai simplu să faci cu robocitoarelor, e cel mai ușor să clachezi, că în momentul ăla te-ai închis în tine și în casă și dărâm tot în jurul tău, nici iarbă nu mai crește. Dar nu, ideal este că atunci, indiferent ce probleme am avea, să nu ne pierdem minimul de entuziasm. Minimul, dacă ai minim de entuziasm, crede-mă, treci peste orice. Greu, e adevărat, sunt tragedii care ne marchează, dar cu toate acestea putem da înainte și să ne recuperăm încet, până la urmă eu nostru, că despre eu tău este vorba, știi? Ți-l pierzi, ești pierdut și tu. Și nu ai voie să faci asta, crede-mă. Viața asta e prea scurtă. Și crede-mă că așa este. E atât de scurt încât nu merită să ai decât momente de ezitare, momente de tristețe și încet să ieși din toate.
Frumos răspuns, chiar motivațional aș putea spune. Închei cu o ultimă întrebare. Unde te vom vedea în 2024? Candidat pentru ce funcție, pe ce listă? Unde te vezi? Ne-ai spus deja că la primăria municipiului Târgu Jiu a fost așa poate a fost un gând de moment. Stai ușor, că nu-i trecut. Deci nu este timpul trecut. Niciodată. Nu, niciodată, să nu spun niciodată. E o vorbă pe care, iar, la fel trebuie să o respectăm cu toți. Spre exemplu, dacă mă întreb pe ultimele discuții care am avut cu ai mei, am și spus, mi-aș dori să nu mai am eu loc. Și să știi că dacă se străduiesc puțin, chiar nu mai am loc. Chiar nu mai am loc. Eu am mai spus lucrul ăsta, trebuie să... Și asta e o problemă a clasei politice. Spre exemplu, spuneți-mi și mie, când vreodată eu, Ivăniș, aș putea fi mai bun decât doctorița Vlad în ceea ce privește sănătatea? Când vreodată? Niciodată. Când vreodată eu aș putea să stăpânesc educația mai bine decât unul ca Lucian Buduran sau decât Evelina Țiplui, că poftim, dascăl de română, capabil. Niciodată. Deci vezi, asta când o să înțelegi că oportunismul trebuie să dispară și profesioniștii, repet, care au integritatea necesară să fie promovați, abia atunci România poate să-și revină. Asta înseamnă că tu, Ivăniș, ai muncit degeaba, cum zic ei, și că de fapt alții se duc la ciolan. Nu, nu e adevărat. Tu, Ivăniș, ai muncit și ai dus la produs finit un proiect. Ce? Oameni capabili duși pe poziții. Oameni care pot să aducă un plus valoare. Ivăniș, tu acolo poate îți pierdeai capul, nu mai știi ce să mai faci. Nu mai știi ce să mai faci. Ei pot să ducă cu adevărat un proiect acolo unde trebuie. Pe când, de regulă, cum să vă spun, și ca aia cu drumul cel mai scurt către casele pe care le știi. Cam așa e și cu astea, să știi. Învață să înțelegi sau învață să știi când trebuie să renunți. Uite, încă un termen. Nu zic că nu m-aș descurca, departe. Deci eu sunt convins că poate m-aș plia. Poate. Dar de ce să mai spun poate? Sau nu știu pe ce zonă eu, Ivăniș, aș fi eficient la acest moment ca să pot să zic că cu o echipă bună, cu alea poate mai descurca, dar cred că am niște oameni atât de buni, am dat 2-3 nume atât că restul știu exact fiecare ce pot. Au potențial. Am niște oameni chiar super buni. Și când zic buni, buni. Să știți că tot ceea ce am spus de-a lungul timpului, nu vă gândiți că izvorăsc în mintea mea noaptea. Nu sunt efectiv lucruri discutate la cafea, la masă. Fiecare vin și au niște chestiuni atât de bune încât nu ai cum vreodată să nu le recepționezi și să nu le transmiți. Eu niciodată nu să-mi arăg merite. Departe de mine asta. Nu. Ivăniș este rezultatul unei echipe, ca să înțelegeți. Rezultatul unor oameni care chiar au eu lor, au identitate, spun ce au de spus și nu le lipsește integritatea ce contează cel mai mult. Dacă sunt șantajabili și sunt cu plecăciunea și căciula în mână, n-ai făcut nimic cu ei. Iar eu m-am orientat să am nucleul ăla dur de care discutăm și toți care au venit, membrii altor doamne, au venit altfel de oameni. De asta eu am îmbrățișat acest proiect, credeți-mă, pentru că a fost pornit natural de la firul ierbii. Îți mulțumesc tare mult pentru prezența ta în acest podcast. Fără îndoială, urmează un an la fel de greu, poate aș spune ca 2024 și fără îndoială ne vom mai revedea pentru a mai dezbate lucrurile care se întâmplă în urbea noastră aici, dar și la nivel județean și la nivel național și sunt convinsă că de fiecare dată vei răspunde prezent la invitația mea. Cu mare drag, atât eu cât și de la restul colegilor de la ADN să știți că puteți să-i luați pe oricare dintre ei. Vor face față cu brio, fiindcă sunt la fel de naturali. Cu drag îi așteptăm aici, pentru că oamenii trebuie să-i cunoască și pe ei, trebuie să știe Sigur. ce pot și iată, vom vedea unde va fi fiecare în 2024, pentru că, spuneam, este un an destul de greu și un an vital, așa cum spuneai și tu și ce te citez în acest final de ediție. Îți mulțumesc tare mult încă o dată, vă mulțumesc și vouă, dragii mei, că ați fost și astăzi alături de noi la această ediție și vă dau întâlnire joia viitoare.